Hai, salutare! Astăzi am început eu să fac un fel de oarecum sătuleț care ai și spital. Am făcut eu oarecum aici cât de cât. Clădire destul de lunguioasă. Dar n-am paturi destule. Nu e aceea dacă vine cineva, n-a atât stau. S-a scris aici spital și am făcut din concret acolo din aia de spital. Stai. Arată? Da, uitați. Și am mai făcut aici o fierărie. Da? O fierărie. Foarte elegant. Și o casă, o cabană. Care ce adorme. Pickaxe ăla nu-l băgați așa, mă, e doar un pickaxe în care. Și aici am eu o chestie. Așa doar. Că n-am avut loc. Ne pun altceva. Asta e mipodul. Care l-am făcut. Da, nu arăt că nu mai vrem și, da? Improvizez. Așa, și mi-a făcut și o fermă de spadă. Dacă vreți să vă arăt cum funcționează, bine, dacă știți. Acolo 10 like dacă vreți să vedeți cum funcționează. Foarte ușor, dar da, acolo farmezi. Aici. Așa, uite, aici avem și hotelul nostru frumosel. Sau 1, 2, 3, camera 1, 2 și 3. Asta 2. Asta e 2. Mai una sus 3 și ultima e 4. Asta camera 4 e așa, ai și pe PC aici. Ai și priveliște așa frumos. Ai priveliște și de satul ăla. Să dacă vine pisica după noi. Și azi vreau să termin spitalul, adică să găsesc, ori să găsesc oi, ori să mă uit prin cenzuri. Fixează să am lână. Aia vreau să fac. Nu, o să pun și paturi albastre, că doar așa. Și vă neapărat paturi. Asta nu. De paturi de alea negere de albe. Bugetul, tată, bugetul. Așa, fac ăștia albastre. Nu ai loc. Hai bă, că lași ceva aici. Da, așa te rog pe mine. Tu, pune aici. Uite, punem chestiile astea, că nu mai avem nevoie de. Asta nu mai avem nevoie. Uite, așa, așa, așa. Pam, pam. Să pun și glesul, de fapt, glesul să mai trebuie să pun o bucată, o bucată. Of. Mai ușor. Sparge și ea timpanele. Dar nu cred că mi-a venit nici acum. Hai să punem. Așa. Pam, pam. Și că să-mi eliberez acea tot și cărboxul, că n-are nici rost să stau toate chestiile în el. Le deja că am nevoie să fac la vreo. Poate mai vin idei. Acum mai vin ce facem episod. La momentan nu mai vin idei. Așa. Și să mai craftăm paturi. Că nu ne-am terminat încă. De fapt nu vreau albastru. Vreau să mi-l faci. Ce mai avem? Pare nu mai avem. Nu mai avem decât 8. E na. Decât spun. Decât să stea pe jos pe acolo, lăs că e bine. Așa, numai paturi albastre.
Hai, eu ei. Am făcut și drum, am zis. Să nu credeți că merg eu pe în fule. Merg pe drum, tot. Așa. Poate când o să am colorant alb o să fac paturile albe. Momentan nu las așa. Așa las că na și nu mai am ce să stau. Și hai să punem uite aici. Aici și aici. Așa. Și să ai doar un spațiu să mergi. Restul pe să mergi pe dreapta. Da. Adică stă. Oamenii așa, bă, dar nu cred, nici așa nu cred că am. Dacă nici așa n-am destul atunci e jale. Nu punem aici. Bă, n-am nici acolo. Câte mai trebuie? Două nu mai trebuie. Mamă, cum fac eu încă rost de două. Bă, hai să mai vedem dacă găsim oi. Să numărăm. Aici... Uite, mi-ar mai trebui o oaie albastră, dar nu găsești oaie. Uite, oaie. Da, nu. Am oaie rară. Hai că revenim când vom avea din ăla... Da, am făcut rost. Am făcut rost de aia. Și dăm spegile să mai multe. Ești bebe. Bă, hai să te prinde de frumos. Am luat ahul. Răcudești. Uaaaa, mă atacă. Am fulneză aici, mie mi-e frică de un cadă. Fugi, bă. Unde fugi, bă? Ce rău să nu. Oh, ce drăguț. Să vezi pisică cu mine. Hoi. Ia, asta 20 și nu mai fac. Hai, ca un minut. Așa și... Uite acolo doi. Bă, ce doamne? Bă, asta. Mai vai cu țără. Oi, pleacă, bă, de ce? Dar te duc acasă, sau tot rapid. COVID. Asta se întâmplă când ai COVID. Unde fac, da? 4. Da. Ia vremea, ha? 4 fix. Fix ca asta e niciodată, da. Ce avea? Torn. Ai, ce băi, ce-am ăsta? Măcar dacă erau 2-3. Bă, mie mi-a dat de... Bă, hai să pun pe PC și dacă zbor cu Elytra. Că o să putea să pierd. Ea nu se teleportează automat pe mine. Și că după aia mai pus după vreo altă din sat. Hai, da tu. Bine. Gata, hai că avem. Am lemn după mine. Am și lemn și crafting. Ar trebui să le ultimele 2 4. Am. Deci mă. Și... Și ultimele paturi și spitalul e gata. Nu știu o să mai vreau, când o să fac de multe mână, să fac ceva genul să te duci așa pe un preș. E, așa da. Sau să fac să vină albastru, pat albastru pe pat albastru, să vină pat alb pe pat alb. Așa. Uite, parcă altfel mai. Și decât să stea acolo urât, așa mai bine. Și hai să vă rământe la că am luat din el. Ca să fac rost destul de bubble. Stăm. Am dat cea mai mare parte efectiv din el. Am dat destul de mult. Hop, pac. Am zburat. Hai că nu mai vă arăt că nu mai am timp. Pa.